Bună, sunt Andreea și astăzi filmez un nou videoclip. Da, mi-am schimbat numele în Păpuș Monster High. Veți și vedea. Imediat. Dacă vă gândiți cu ce filmez eu, se numește Az Screen Recorder. Da. Acum mă cheamă Păpuș Monster High. Da. Și mi-am creat o pagină de Facebook. Bine, am și eu un Facebook. Da. Și da, am făcut un Facebook pentru YouTube. Imediat vi-l arăt, să pun pauză să-l găsesc. Da. Păpuș Monster High. Am adăugat niște poze și cam atât. O să dau like. Bine, dragii mei, vă pup și pa, pa!